Spre slava Domnului, din zor de zi până la apus, a mea cruce am de dus. Tac, când mă clatin, nu disper, mă întăresc privind spre cer. Purtând crucea, nu privesc la cei ce vor să mă opresc, nici înapoi nu privesc, nu cumva să mă împietresc, ci prin Hristos mă întăresc, în El nădăjduiesc. De cad sub crucea din spinare, Iisuse, dă-mi a ta răbdare, căci și pe Simon din Cirene l-ai ajutat la crucea grea. Dacă mă plâng că crucea e grea, mă încurajez că voi putea. Tu-mi dai doar cât pot duce, ce e mai greu e a ta cruce. Amin, slăvit să fie Domnul, fiți binecuvântați.